Bună, dragilor, avem aici un BMW seria 3 G20 care a mai fost pe la noi pentru că și-a achiziționat în primă instanță bara față, dar și bara spate și, pentru a completa look-ul mașinii, proprietarul a ales să opteze pentru niște mirror covers, dar mai avem ceva. Un eleron și aceste flapsuri. Da, noi am vrut să filmăm acest clip cu BMW-ul, da, cu mașina în stare finalizată. Însă, nu s-a putut, pentru că, după cum vedeți, îi lipsește acest lip. De ce? Vreți să vă zic eu de ce? Uitați motivul. Ce rămâne de făcut? Descurcă-te, Ligia, și montează lipul pe mașină.